zile de sărbătoare în Ocnele Mari în acest sfârșit de săptămână. Astăzi a început cea de-a treia ediție a Festivalului Buridava, una specială organizată cu ocazia centenarului și care reunește evenimente aflate sub titlul generic 100, 1000, 10.000, scopul fiind celebrarea identității naționale. La Ocnele Mari are loc ediția a treia a Festivalului Buridava, i-am numit noi și Festivalul Centenar, deoarece se face centenarul de la Unire. Este un lucru mare pentru orașul nostru că putem găzdui asemenea oamenii de valoare și am putut să facem o unire între ei. La Ocnele Mari ne înfrățim cu mai multe caractere de oameni puternici care vin și ne arată că în orașul nostru sunt lucruri de căutat și să dovedească atât țării cât și lumii internaționale că suntem un popor cu cultură. Invitații de seamă la aceste evenimente sunt arheologii de la Universitatea din Pitești, care de două zile au reluat activitatea în situl arheologic de la vechea cetate dacică Buridava. Manifestările din cadrul festivalului au debutat de altfel cu două conferințe, una susținută de profesorul Leonard Velcescu și o alta de profesorul Constantin Augustus Bărbulescu despre daci și despre descoperirile arheologice făcute în ultimii ani în Ocne. Tot cu acest prilej a fost lansat și un ghid turistic al localității, care dorește să-și recapete titulatura de stațiune de interes național. Nu știu dacă există o legătură peste timp neapărat, dar aș putea spune că a celebra sau a menționa civilizația dacică în acest context este o filă de istorie a acestui spațiu. Eu niciodată nu pot să spun că dacii sunt români, nici pe departe. Însă civilizația dacică este parte, componentă a viitoarei deveniri a ceea ce înseamnă națiunea română. Cu alte cuvinte, avem daci, avem romani, să nu uităm că avem populații migratoare, tot acest conglomerat dă naștere peste veacuri a ceea ce înseamnă civilizația românească. Conducerea primăriei promite însă și distracție locuitorilor și turiștilor care se vor afla în acest weekend în Ocnele Mari. Împreună cu Societatea Națională a Sării a pregătit un program antrenant atât în salină, în scoarul ștrandului Ocnele Mari, dar și la Casa de Cultură Mircea Demetriade. Printre evenimentele mult așteptate se află și conferința actorului Dan Puric, care va avea loc sâmbătă 4 august, începând cu ora 13 în salina Ocnele Mari. Avem mai multe activități de împreună cu Primăria Ocnele Mari, care este partenerul nostru. Astăzi am avut mai multe conferințe pe diverse teme. Vom avea spectacole pentru copii, iar punctul principal de atracție, spunem noi, este o conferință pe care o va susține mâine maestrul Dan Puric, aici în salină. Așteptăm la un aflux mai mare. Însă acum doar sunt primii pași pe acest drum al colaborării legat de promovarea situlului Buridava. Noi sperăm să câștigăm și pe partea turistică, să câștige și comunitatea locală, sperăm să fie și câștig pentru cultura județului și de ce nu pentru cultura națională, pentru că Buridava este un element de referință la nivel național, nu numai la nivel local. De asemenea, vor avea loc o serie de concerte de muzică populară și ușoară. Printre cei care vor concerta se vor afla rapsozii din ansamblul Rapsodia Vâlceană, Olguța Berbec, Anne Marie și Jeni Nicolau. Să tot fi salariat la stat. Angajații din sistemul public vor avea din nou o mini-vacanță în a doua parte a lunii august. Pentru că ziua de 15 august, adormirea Maicii Domnului, este declarată prin lege zi liberă, guvernul Dăncilă a decis marți, ca și 16 și 17 august, să fie zile nelucrătoare pentru a le oferi bugetarilor câteva zile de odihnă. Acestea vor fi urmate de zilele libere de weekend 18 și 19 august, astfel că angajații de la stat vor avea parte de o mini-vacanță de
5 zile libere. Excepție fac locurile de muncă unde activitatea nu poate fi întreruptă. Magistrații și personalul din instanțele judecătorești implicați în soluționarea proceselor cu termene în zilele de 16 și 17 august, a declarat la finalul ședinței de guvern purtătorul de cuvânt al guvernului Nelu Barbu. Într-o hotărâre, guvernul a decis ca zilele de 16 și 17 august să fie zile nelucrătoare în sistemul public. După cum știți, ziua de 15 august, adormirea Maicii Domnului, se sărbătorește anul acesta într-o zi de miercuri, așadar, următoarele două zile după această zi, joi și vineri, vor fi libere. Excepție fac locurile de muncă în care activitatea nu poate fi întreruptă, magistrații și personalul din instanțele judecătorești implicate în soluționarea proceselor cu termene în zilele respective 16 și 17 august și, evident, participanții la aceste procese. De asemenea, în cele două zile, prin centrala Ministerului Finanțelor Publice, vor putea fi făcute operațiuni de încasări și plăți, operațiuni de plăți privind serviciul datoriei publice, precum și eventualele operațiuni de debitare dispuse de Comisia Europeană din contul de resurse proprii în lei deschis la trezoreria statului. Prin ordin al Ministrului Finanțelor Publice, poate fi stabilită și desfășurarea altor operațiuni prin trezoreria statului, dacă este cazul. Cele două zile nelucrătoare vor fi recuperate fie pe 25 august și 1 septembrie în regim de program normal, fie prin prelungirea programului de lucru până pe 7 septembrie, conform planificărilor. Șomerii vâlceni care vor să muncească au posibilitatea să își găsească un post săptămâna viitoare la Bursa Locurilor de Muncă. AJFM Vâlcea va organiza vineri 10 august, începând cu ora 9, Bursa Forței de Muncă la sediul Centrului Regional de Formare Profesională a Adulților Vâlcea din Râmnicu Vâlcea, strada Calea lui Traian, numărul 98, județul Vâlcea. La eveniment sunt așteptate să participe persoanele care se află în căutarea unui loc de muncă, indiferent de statutul social, precum și angajatorii din județul Vâlcea care doresc să angajeze de forță de muncă în sectoarele economice deficitare. Persoanele aflate în căutarea unui loc de muncă au posibilitatea să intre în contact cu angajatorii prezenți și pot identifica mai multe variante de angajare, iar agenții economici participanți la bursă pot să-și recruteze personalul direct, fără intermediar, în funcție de cerințele specifice locurilor de muncă pe care le oferă. Oferta locurilor de muncă va fi completată și cu locurile de muncă vacante din Uniunea Europeană, din Spațiul Economic European. De asemenea, la bursă sunt așteptați și angajatori care vor oferi locuri de muncă pentru ucenici. Agenții economici vâlceni care doresc să participe la acest eveniment trebuie să depună oferte de locuri de muncă vacante la sediul ALOFM Râmnicu Vâlcea, strada Dacia, numărul 8, etajul 3. Vești bune pentru operatorii economici vâlceni. Începând cu data de 27 august, vor putea fi depuse cererile de acord de finanțare pentru schema de ajutor de stat, având ca obiectiv stimularea investițiilor cu impact major în economie. Ministerul Finanțelor Publice a modificat și completat hotărârea Guvernului numărul 807 din 2014 pentru instituirea unor scheme de ajutor de stat, având ca obiectiv stimularea investițiilor cu impact major în economie. Conform modificărilor aduse schemei de ajutor de stat, valoarea minimă a investiției s-a diminuat la 13,5 milioane de lei, aproximativ 3 milioane de euro. Bugetul mediu anual al schemei este de 638 de milioane de lei, respectiv echivalentul a 145 de milioane de euro. Operatorul economic poate demara proiectul de investiții după depunerea cererii de acord pentru finanțare, iar cererile de acord pentru finanțare se depun în sesiune continuă până la epuizarea bugetului anual. Avem vești bune și pentru investitori. Începând cu 27 august, vor putea fi depuse cererile de acord de finanțare pentru schema de ajutor de stat, având ca obiectiv stimularea investițiilor cu impact major în economie. După aprobarea în guvern a modificărilor de îmbunătățire a acestei scheme de ajutor de stat, au fost elaborate și aprobate ghidurile ce cuprind informații cu privire la modul de completare a documentelor ce urmează a fi depuse, precum și toate condițiile ce trebuie îndeplinite în vederea obținerii finanțării. Amintesc principalele modificări aduse schemei de ajutor de stat. Diminuarea nivelului minim al investiției de la 10 milioane de euro la 3 milioane de euro. Modificarea mecanismului de depunere a cererilor de finanțare, acestea urmând a fi depuse în sesiune continuă, și simplificarea planului de investiții aferent proiectului.
Obiectivul schemei de ajutor de stat instituite prin hotărârea de guvern numărul 807 din 2014 îl reprezintă dezvoltarea regională prin sprijinirea investițiilor de mare anvergură cu importante efecte în economie orientate spre sectoarele de activitate de vârf. Se acordă sume sub formă de granturi de la bugetul de stat pentru cheltuielile eligibile de natura activelor corporale și necorporale, precum și cele legate de închirierea construcțiilor aferente investiției inițiale. Pot solicita ajutor de stat în baza acestei scheme întreprinderile nou înființate sau întreprinderile în activitate, atât IMM-urile, cât și întreprinderile mari cu personalitate juridică înființate conform legii numărul 31 din 1990, republicată cu modificările și completările ulterioare. Ministerul Finanțelor Publice lansează cea de-a doua emisiune de titluri de stat din cadrul programului Tezaur ediția Centenar, destinată exclusiv populației. Titlurile de stat cu o valoare nominală de 1 leu au scadența la 3 ani, o dobândă de 4,5%, iar veniturile aferente sunt neimpozabile. Titlurile pot fi cumpărate de către persoanele fizice rezidente care au împlinit vârsta de 18 ani la data efectuării subscrierii, inclusiv de cele care au participat la emisiunea anterioară din luna iulie. Titlurile de stat pot fi cumpărate în perioada 1-24 august 2018 de la toate unitățile operative ale Trezoreriei Statului, indiferent de domiciliul fiscal, sau în perioada 1-23 august 2018 prin oficiile poștale ale Companiei Naționale Poșta Română S.A. din mediul urban, iar în perioada 1-22 august 2018 din mediul rural. Cumpărarea titlurilor de stat se poate realiza prin numerar, dar și prin virament bancar, atât prin unitățile operative ale Trezoreriei Statului, cât și prin oficiile poștale din rețeaua Companiei Naționale Poșta Română S.A. Un investitor poate efectua una sau mai multe subscrieri în cadrul unei emisiuni, dar valoarea maximă cumulată a acestora nu poate depăși 100.000 de lei pentru subscrierile realizate prin intermediul unităților operative ale Trezoreriei Statului, respectiv 100.000 de lei pentru subscrierile realizate prin subunitățile poștale din rețeaua Companiei Naționale Poșta Română S.A. În perioada de subscriere, investitorii au posibilitatea să solicite anularea sumei subscrise, depunând o cerere de anulare. După încheierea acesteia, subscrierile sunt irevocabile și nu mai pot fi anulate. În cazul decesului, dreptul de proprietate asupra titlurilor de stat se transferă moștenitorilor care prezintă documentele legale care le atestă calitatea de moștenitori. Angajatorii vâlceni nu și-au învățat lecția, astfel că luna trecută au fost amendați pentru nerespectarea legislației în domeniul securității și sănătății în muncă. În iulie, în urma celor 87 de controle privind securitatea și sănătatea în muncă, inspectorii ITM Vâlcea au aplicat 224 de sancțiuni contravenționale, dintre care 9 amenzi în valoare de 62.000 de lei și 215 avertismente. Tot în luna iulie 2018, la ITM Vâlcea au fost înregistrate 9 accidente cu incapacitate temporară de muncă. Pentru deficiențele constatate au fost dispuse măsuri de remediere, printre care evaluarea riscurilor de accidente și îmbolnăviri profesionale, elaborarea planului de prevenire și protecție, efectuarea controlului medical periodic, dotarea cu truse sanitare la punctele de lucru, efectuarea instructajului de securitate și sănătate în muncă, asigurarea de mijloace de protecție pentru prevenirea căderilor de la înălțime și a mijloacelor de prevenire a riscurilor de îngropare prin surparea terenului. Pescarii sportivi așteptați pe lacul Zăvideni în septembrie. Federația Română de Pescuit Sportiv organizează în perioada 6-9 septembrie 2018 Campionatul Național de Pescuit Sportiv. Competiția oficială se va desfășura pe lacul Zăvideni din județul Vâlcea la 4 probe sportive: pescuit sportiv la crab, pescuit sportiv staționar, pescuit la feeder și pescuit la pești răpitori din barcă. Cu această ocazie se vor decerna titlurile de campioni naționali la pescuit sportiv pentru anul 2018. Anunță președintele Federației Române de Pescuit Sportiv, Ștefan Popescu. Peste 10 milioane de lei la atât se ridică datoriile râmnicenilor către operatorul regional de apă și canalizare a Pavilesa Vâlcea. Astfel, pentru serviciile de apă și canalizare furnizate până la data de 3 august, Apavil are de recuperat aproape 10.300.000 de lei de la râu Planicii din municipiul Râmnicu Vâlcea, persoane fizice sau juridice. Cele mai mari restanțe de peste 6 milioane de lei le înregistrează agenții economici. De asemenea, Apavil mai are de încasat peste 1.500.000 de lei de la asociațiile de proprietari
bugetari, 1.500.000 de la instituțiile publice și peste 800.000 de lei de la casele particulare din Râmnicu-Vâlcea. Ca de fiecare dată, conducerea APA Vilesa-Vâlcea face apel către răuplanici să își achite în termen facturile pentru a nu risca aplicarea de penalități de întârziere, debranșarea de la rețeaua de apă și chiar acționarea în instanță în vederea recuperării sumelor datorate. Caravana celor 24 de monoposturi din Formula 3 s-a mutat pe circuitul Spa-Francorchamps din Belgia, locație care a găzduit cele trei curse ale etapei cu numărul 5. După rundele din Ungaria, Germania și Olanda, a fost a patra participare a românului Petru Florescu, pilotul scuderiei britanice Fortec Motorsport. După calificările pentru prima cursă, sportivul vâlcean a prins locul 22 pe grila de start. A avut o evoluție admirabilă pe parcursul acestei manșe, reușind să treacă linia de sosire pe locul 15 al cursei câștigată de indianul Jehan Daruvala. Cea de-a doua manșă în care s-a impus britanicul Daniel Tictum a fost cu ghinion pentru pilotul român, Florescu făcând parte dintre cei 6 piloți care nu au încheiat cursa, între care și germanul Mick Schumacher. În manșa a treia, care a încheiat etapa din Belgia, Petru Florescu a luat startul de pe 21 și până la final a avansat 2 locuri, terminând pe 19, în timp ce victoria i-a revenit lui Schumacher junior. Urmează etapa cu numărul 6, programată la 18-19 august pe circuitul britanic de la Silverstone. Bun găsit de la Sala Sporturilor Traian Aici, unde lotul național de handbal junioare își continuă stagiul de pregătire de la Râmnicu-Vâlcea. Pentru elevele antrenorilor Carmena Mariei, Cristian Preda și Ildico Cherecheș-Barbu este a 8-a zi de cantonament, iar astăzi au un program circuitul de forță. Componentele lotului României au intrat pe ultima 100 de metri în ceea ce privește pregătirile și asta pentru că în mai puțin de 2 săptămâni naționala noastră va debuta la campionatul mondial. Pentru moment, staful tehnic are la dispoziție 21 de jucătoare, dar numai 18 vor face deplasarea în țara gazda mondialului, Polonia. Aflată între cele mai bune 24 de țări din lume, reprezentativa României așteaptă cu mare interes turneul final din Polonia. După ce a început anul 2018, în ianuarie, cu stagiul de iarnă de la Căciulata, Carmena Mariei și fetele sale au revenit la Vâlcea în luna martie, atunci când au câștigat un puternic turneu internațional în compania reprezentativelor Tunisiei, Slovaciei și Cehiei. Cu 17 zile înainte de startul mondialului polonez, junioarele noastre au venit pentru a treia oară la Vâlcea pentru a pregăti cât mai bine marea aventură. Andreea Chetraru, Ioana Ugran, Eva Cherecheș, Marina Ilie, Patricia Moraru, Andreea Târșoagă, Diana Lăscăteu, Andreea Popa, Monica Barabaș, Amalia Coman, Miruna Pica, Adina Cace, Gabriela Vrabie, Ștefania Jipa, Diana Ciucă, Roberta Stamin, Ioana Bălăceanu, Denisa Vâlcan, Daniela Necula, Daniela Marin și Maria Mincu sunt cele 21 de componente ale lotului național al României. Cele 24 de reprezentative calificate la mondial au fost împărțite în 4 serii a câte 6 echipe. România a fost repartizată în prima grupă și, începând din 7 august, va avea ca adversare în ordine Slovacia, Brazilia, Polonia, Angola, Germania. Cum decurge stagiul de pregătire de la Râmnicu-Vâlcea și ce așteptări aveți de la campionatul mondial? Antrenamentele sunt foarte ok, ne pregătim foarte bine, așteptăm o medalie, dacă se poate cea de aur. E totul în regulă, ne antrenăm bine, suntem o echipă unită. Totul decurge foarte bine, antrenamentele sunt productive, noi suntem din ce în ce mai pregătite și abia așteptăm să mergem la campionat. Sperăm că o să fie totul bine,
ne dorim din tot sufletul să facem un rezultat bun. Este un antrenament înainte de campionatul mondial în care încercăm să punem la punct partea tactică și tehnică, faza de apărare în primul rând și să încercăm să ne simțim una pe alta în timpul jocului, pentru că suntem două fete care n-au mai fost la lot de ceva timp. Eu am fost la lotul de tineret și asta sper să aducă un plus echipei. Și să sperăm că totul va fi ok până la începutul campionatului. Sincer, îl așteptăm cu foarte, foarte mult drag și fiind primul nostru campionat mondial, sperăm să fie unul foarte bun, să avem în primul rând un început bun, să decurgă pe tot parcursul, să jucăm bine, să avem meciuri bune și da, să iasă un rezultat ok. Este un antrenament care mă va ajuta foarte mult și pe mine și pe noi, ca total și ca echipă. Și ne pregătim intens pentru examenul final, campionatul mondial. Vă dați seama că abia așteptăm să mergem și să ne măsurăm forțele cu cele mai bune echipe din toată lumea. Ne pregătim intens pentru acest campionat mondial, atât pe plan fizic, tactic și teoretic, cât și psihic. Bineînțeles că o să avem puține emoții, dar pozitive și sperăm să facem o figură cât mai frumoasă. Ce ne puteți spune despre stagiul de pregătire de la Râmnicu Vâlcea? Este ultimul stagiu înaintea campionatului mondial. Am intrat în linie dreaptă pentru turneul final. A fost un stagiu bun de pregătire până în momentul actual și sperăm ca și de acum înainte să fie la fel, să nu avem probleme cu accidentările și toate fetele să fie apte pentru turneul final. Cum așteptați campionatul mondial? Ca orice turneu final la care participăm, avem speranțe foarte mari de la acest turneu și sperăm să urcăm pe podium, având în vedere că este o generație foarte bună. Naționala de junioare rămâne la Râmnicu Vâlcea până la 31 iulie, atunci când va pleca într-un nou stagiu de pregătire la Oradea. Atât de la Sala Traian pentru Sport TV Vâlcea 1, Diana Daconescu și Paul Mocanu. Bun găsit de la stadionul din Vlădești, aici unde se vor întâlni două reprezentante ale fotbalului vâlcean. Stejarul Vlădești se pregătește pentru un nou sezon în Liga a 4-a și va avea un adversar din Superliga, FC Băbeni. În precedentul campionat, stejarii au câștigat faza play-out, în timp ce FC Băbeni a încheiat Superliga pe poziția a 4-a. Cu un staff tehnic nou alcătuit din Iulian Dincă principal și Romică Chelcea secund, stejarii din Vlădești, în echipament predominant roșu, au ales pentru acest prim amical un adversar puternic, FC Băbeni, situându-se imediat lângă podiumul Superligii, după Flacăra Horezu, Viitorul Dăiești și Cozia Călimănești. Au fost câteva situații în care oaspeții conduși de pe margine de Gicu Deaconescu au demonstrat că fac parte dintr-un eșalon superior, dar până la pauză poarta stejarilor a rămas intactă. În aceeași perioadă de timp și gazdele au avut câteva situații importante, dar prima parte s-a încheiat fără gol, chiar dacă în finalul reprizei fiecare echipă a avut câte o lovitură liberă periculoasă. Actul secund a început cu o mare ratare în contul stejarilor, după care la cealaltă poartă s-a petrecut cam același lucru. Au urmat alte trei situații importante la poarta celor din Băbeni. Și cum ocaziile se răzbună, oaspeții au finalizat cu succes un contraatac, la capătul căruia s-a aflat Cristian Gulea, jucător care a deschis scorul. Numai 3 minute a durat bucuria celor din Băbeni și asta pentru că Adrian Tilioiu și-a respectat blazonul de vârf autentic și a restabilit egalitatea. Oaspeții au avut posibilitatea să preia din nou conducerea, dar nu a fost de acord portarul gazdelor. În loc de 1-2, scorul a devenit 2-1 și asta pentru că tânărul David Nițescu a trimis puternic la colțul scurt și
stejarii au preluat conducerea. În fine, se putea termina și egală dacă șutul trimis plasat spre vincul porții gazdelor și-ar fi atins ținta. Stejarul Vlădești, FC Băbeni, s-a terminat 2-1. A fost doar primul amical al verii, ambele formații având un program încărcat. Așadar, până la startul noului campionat, ambele formații au un program mai multe jocuri amicale. Atât de la Vlădești, pentru Sport TV Vâlcea 1, Diana Deaconescu și Paul Mocanu. Bravo, Teo, bravo!